Deci tu îți dai seama că, având în vedere că omul ăla care zice că vorbește cu extraterestri și că, nu știu, mută în nori și așa mai departe, i-am zis, bă, vrei să zic care-i părerea mea? Că în toată faza asta oamenii chiar credeau. Adică ei chiar cred, se duc acolo să cred, să creadă. Dar un 20% se duc acolo și se prind. Bă, spros, bă. Și nu se mai duc niciodată. E, pentru aia 20% e bun show-ul ăsta. Interesantă perspectivă. Dar să știi că e rec? Da. Să știi că hai noroc în pula mea. Să hai știi să că trăi, am să citit sănătate, am scuze, citit un reportaj de acolo, a scris Libertatea au povestit ce s-a întâmplat la spectacol. Și din ce zicea oia, acum nu știu cât de adevărat o fi, dar din ce zicea oia, mulți oameni de acolo veniseră la caterincă. Adică erau mulți oameni în sală care erau veniți să râdă și care ziceau ăștia că erau unii care făceau exerciții și se ridicau pe vârfuri și țineau degetul și respirau și alții care stau și râdeau de ei. Adică, într-adevăr, bă, sincer să spun, eu aș fi vrut să mă duc. Da, și eu aș fi mers. M-aș fi dus tocmai pentru asta. Gândește puțin cât de caterincă e, dacă stai, stai un pic să te gândești, că ai fi putut să te duci la show-ul ăla, nu să râzi de Ignatenco, să râzi de oamenii din public. Tu ai că sunt puține spectacole la care poți să te duci și entertainmentul să fie public. Și la Dan Puric, sincer. Păi nu, dar la Dan Puric... la Dan Puric să te uiți la public. Păi nu, dar problema știi care e că la Dan Puric publicul nu face nimic. Aici era un spectacol în care ăștia ținei, se tot duceau unii pe scenă, îi trimiteau, la un moment dat când i-a chemat pe scenă, ci că s-au îmbulzit toți, au trebuit să urle ei, să nu vedă. Ei, căcat, nu cred. Și le-a zis asta translatora lui Ignatenco, asta scria în articolul din Libertatea, le-a zis că să nu se îmbulzească, să stea toți la loc, pentru că toți oamenii din sală sunt vindecați. Toți vor fi vindecați. Nu contează dacă ești pe scenă sau ești la locul tău și pe locul tău dacă stai te vindecă Ignatenco. Și aia, ți-ai zis, în sală făceau tot felul de exerciții, se ridicau, făceau, respirau, făceau, da, adică uite, puteai vezi, să râzi de public. Uite, vezi, de asta zic, era mișto să te duci, făceai și o burtă de râs și te și vindecai fără să știi. Secretul tinereții, toate dar astea. Știi ce am eu o sugestie pentru Ignatenco, dacă tot vine așa, se duce? De ce nu ne vindecă pe toți? Adică, poate... Nu mă, trebuie să fii, da, da. Trebuie să crezi intenția... și să vrei intenția, da, biletul și, e intenția. Da, biletul e, da. El, lui nu-i pasă de bani, îți dai seama, dar e vorba de intenție, e vorba de un mic sacrificiu pe care trebuie să-l faci ca să arăți că tu crezi și vrei, că nu o să vindeci așa netam. Asta e chiar o chestie reală, că intenția ajută la... Ah, da, că problema dacă ești foarte convins că o să te ajute Ignatenco, te și ajuți dacă crezi că o să te ajute el. Da, e bine. Oricum, felicitări, bă, eu ți-am zis, mi s-a felicitări lui Ignatenco. Nu că dai de la mine, oricum nu felicitări mai și mă... lumină, că pare cam întunecat. Nu mai m-am uitat. Felicitări, Ignatenco, pentru... Mie mi se pare fun. Deci eu îl înțeleg pe taică-mea acum, care când vedea că vin oameni la mine la show, avea așa un fel de... Cum, bă? Pentru că taică-tu, la fel ca un alt om pe care nu-l vom pomeni în acest podcast, știa că niciun român nu plătește pentru un alt român. Da, da. Și el când a văzut că erau români care plăteau pentru un alt român, m-a întrebat, bă, dar cum dracu? Vin oameni și plătesc bilet la asta? Da. Băi, frate, bravo, mă. Dar era așa foarte mirat. Tot timpul se mira, dar după aceea am avut o discuție cu el că... Un fursec? Nu, mulțumesc. Un furseco. Că e tot... Îți dai seama în perioada de început de stand-up, când nu erai, nu știai foarte bine ce faci, venitul părinților la stand-up prezenta o suferință. Tu îți dai seama că eu mi-am cunoscut socrii la un show? Da, da. A fost oribil, frate, pentru că eram la Satu Mare, au venit din Sighet și ăștia la Poesis acolo au avut reflexul ăla pe care mai au oamenii, că știi că e împotriva vieții noastre, dar n-au de unde să știe. Că dacă ai rude sau cunoscut, să ți-i pună în față. Da, corect. Că ai la stand-up, nu, deloc ok. Nu știu de ce nu e ok. Adică, nu știu, eu chiar prefer să am numai oameni străini în față. Nu vreau să văd nicio față cunoscută. Dar știi că ai faza, sunt prieteni, pur și simplu, cu care n-am nimic. La socrii îți dai seama că e o miză, e o problemă, la părinți, lasă.
dar la un prieten oarecare. Nu e niciun fel de miză, nu e o problemă că e în față. Bă, nu-mi place să vă fețe cunoscute. Da, nu e plăcut, sincer, nici mie. Mă trage, mă distrage. E ciudat, nu știu de ce să explic exact de ce, dar nu vrei, în orice caz, ca să înțeleg. Nu vrei, frate, cunoscuți și mai ales familie în față, nu. Da. E moartea pasiunii. Și mi-au pus față, frate, în fața scenei, bine, un pic într-o parte, norocul meu, că nu îi vedeam direct așa. Dar era un pic într-o parte, fix lângă scenă. Și avea prima seară încă ne cunoșteam. Veniseră din Sighet, că aveam un show în Satu Mare și au venit să ne cunoaștea. Și cum a fost? Bă, socră-miu a venit, el face pălincă și face o pălincă foarte bună. Deci chiar pălincă mai bună decât al lui socră-miu. Am mai băut, dar rar. Face o pălincă extraordinară. Și a venit cu un litru de pălincă. Ne-am cinstit un pic înainte de spectacol. S-a făcut deja conexiunea, legământul. Da, ne-a făcut un pic de bonding așa și el a mai râs așa. Soacra mea, cu care n-am nicio problemă și chiar ne înțelegem foarte ok, n-am de-aia cu soacra, nu știu ce, dar nu, n-a avut o privire de-aia. Not for stand-up. Away and downer, știi, nu? Eu eram aici și ea se uita un pic în partea de și în jos, așa, eram, știi, e privire care te transportă, când nu mai vrei să fii acolo, nu te mai uiți acolo, te uiți un pic și în jos, așa, am văzut. Și era un sol de bătrân că ei n-au smartphone-uri și Facebook. Și când nu-ți mai place la masă, nu poți să fii... Bă, nu, ea are. Are dar că nu-i să da, nu părea sunt, adică politicos. Nu fac, n-au reflexul asta. Da, n-au reflexul de, bă, scuze-mă, da. O să fac nimic aici. Da, nu, că stă destul de mult pe Facebook soacra mea, dar nu au, într-adevăr, oamenii care sunt un pic mai vârste că noi, n-au scăparea asta. N-au, da. Care, apropo, mi se pare... Tragerea, da. Mie știi ce mi se pare extraordinar, frate? Că oamenii se topișe pe asta cu uitat un telefon, dar pe cuvântul meu de onoare uităm să fim recunoscători pentru momentele în care chiar e minunat. Bă, e minunat, doar că e o problemă și eu am depistat-o. E foarte mare problemă. E o problemă de poziție, sincer. La mine, adică faza e următoarea. Deci îi văd pe foarte mulți oameni că stau într-o poziție corpului nașpa. Deci eu când dacă am o zi de să stau pe telefon ceva de genul ăsta, o simt. Da. Pe bune, dar eu la altceva zic, sunt total de acord cu tine și chiar o simt și eu, chiar simt asta, dar mă refer la faza cu, uite, când mergi jumătate de oră cu un taxi. Frate, e minunat să poți să te bagi în telefon și să uiți că există jumătate de oră. Da, mă, dar nu e, se pare minunat, dar era o chestie, era un moment de liniște a creierului. Era un moment în care creierul său se odihnea. Nu era că se băga omul ăla în seamă cu tine și tot trebuia să vorbești cu el. Eu am chestia asta, eu le zic că nu, dacă nu am chef de vorbă, eu le zic că nu vreau să vorbesc. Și nu s-a întâmplat niciodată ceva. Eu am o sugestie de... Și mă uit pe geam. Care e, bă, un moment, nu e nimic entertaining, dar tocmai asta cred că e ok pentru creier, să-ți mai iei pauza aia de tot timpul stai, multe informații, treci la multe informații. Stat în gară. Stat în aeroport, n-aveți ce să ziceți la asta. Uite, fii atent, pe lângă meseria de speaker motivațional, am mai găsit ceva care este inutil, dar care să fie ok, fii atent. Nu e inutil. Vreau și eu. Stai mă, când o fac străinii, e foarte... Da. Deci când o fac străinii, frate, speakerii motivaționali sunt mișto. Bă, la noi frate, sunt la noi praf. Nu sunt, mă rog, așa. Ideea e că... Ai putea zice că-ți bă și pula mort. Taci, mă. Trebuie asta distruge România. Da. Asta distruge. Frate, uite asta. Asta ar fi o meserie mișto și mi s-ar părea un job atractiv. Să fii un trainer de telefon, de ce faci tu pe telefonul tău? Mă, știi care e faza? Că nu prea îmi place să stau pe Facebook, asta. Sunt aplicații pentru asta. Da, sunt ai aplicații. Ai văzut că la ultimul iOS ai screen time? Știi? Nu. Ai în settings, la iOS, ai screen time și îți dă o grămadă de detalii cât stai pe zi pe telefon, care e average-ul, Nu, și vreau să spun că există aplicații care iau datele astea și te corectează gen. Nu, mai e acea, nu asta. Sunt aplicații care ți tai accesul la diverse Nici chestii. La asta nu mă refeream. Eu mă gândeam la un trainer personal de telefon. Așa. Da? Deci el se uită, trebuie o săptămână să stai în cantonament cu el și să stai pe telefon. Adică când lași telefonul, te mai uiți la ceva, nu știu ce, dar după aia când iei telefonul și îți
cumva îți urmărește care e activitatea, da, ta. Și te încearcă să te cunoască care, așa, sunt așa. E, și după aia vine la tine și zice, uite, știi care e chestia, am descoperit niște lucruri faine, faine despre tine. Și în momentele în care tu ai timp liber și te uiți pe telefon, mi-am dat seama că tu cam pierzi timpul pe Facebook, în loc să, fii atent ce aplicație îți recomand, intră pe această aplicație de How It's Made sau How Stuff Work și uită-te acolo în aceste articole. Fii atent, mie mi se pare că te-am auzit la un moment dat într-o discuție de podcast că ai vrea să cunoști niște chestii de istorie. Fii atent, îți recomand aceste adică clipuri pe YouTube. Ce faci pe telefon înspre, da, ceva mai productiv. Pentru că eu pierd foarte mult vreme pe telefon. Iar eu ce încerc să spun este că n-ai nevoie de un om să facă asta, că uite, deja cu gura ta ai zis ce ar trebui. Tu fie ca exact cum zice Vio, că nu e aici, că stă strâmb pe un fotoliu în altă parte și distruge, să auzi la bulgari, să distrugă poporul bulgar și stă-și stolănit pe un telefon, pe un scaun. Tu știi, toată lumea știe ce trebuie să facă. Exact vorba lui Vio. Toată lumea știe ce trebuie să facă. Bă, nu o faci. Nu, tu știi exact ce adevărat ar trebui să faci pe telefon. Nu. Dacă ție îți tai aplicația accesul la Instagram și la Facebook, că nu o să lași telefonul, nu, că o să intri pe alelalte. Nu e așa. Mă, pentru că trainerul ăla ți-ar zice, dar tot n-ai, e ca la sală, frate, duci și ți-ai un trainer că tu ești prost și nu faci ce trebuie să faci, deși știi ce trebuie să faci. Și ți-ai un trainer. Cât ține? Eu știu, eu nu prea știu cazuri de oameni care de 5 ani de zile fac sală cu training. Sincer, cu trainer. Dacă îți dau telefonul să te uiți. Nu există, doamne ferește, dar nu. Îți dau telefonul meu să te uiți. La procentaj, eu chiar sunt genul ăla de om care nu știe ce aplicații sunt bune, potrivite pentru el. Nu cunosc. N-am impulsul ăla de a căuta o aplicație, nu știu ce. Eu am folosesc cele mai proaste. Și am să-ți spun că eu cred că dacă tu stai pe telefon la fel de mult, n-ai câștigat nimic. Și dacă schimbi în alte chestii. Și eu cred. Pentru că eu nu fac chestia asta. Eu nu stau pe Facebook. Pe Instagram nu intru deloc. Pe Facebook intru foarte rar. Numai pe mine mă omoară, de-aia mi-am luat și ceasul, că am zis că poate scap cumva de telefon în anumite zile, pe mine mă omoară faptul că iau telefon. Exact chestia asta de luat, eu nu intru pe Facebook, intru pe, eu sunt acum aproape la gata la studio, mai vezi, caut vezi, echipament. Vezi, ai grijă cu mai... ce unde te duci, că pare genul de discurs de speaker motivațional asta cu telefonul că vreau să-l las. Și vezi, ai grijă că dacă faci ce... asta, frate, niciun român nu dă bani. Da. Deci vrem cumva să câștigăm bani cu podcastul ăsta. La stand-up oamenii dau bani. Deci la stand-up românii dau bani la români. Da, dacă ieși din zona de stand-up. Eu așa, să fac la studio, eu să fac și un podcast de dezvoltare personală. Păi tu dai seama că o să te invidieze toată lumea. O să tu vrei să faci un podcast de dezvoltare personală? Da. Îți trebuie foarte mult curaj pentru a face treaba asta. Din punctul meu de vedere, oamenii, mai ales în stai perioada puțin, asta. Stai puțin, e pro sau contra dezvoltare personală? Pro. Bun. Nu, no, atitudine fresh. Da, interesant, nu mă așteptam la asta. Eu încerc și pe asta, am mai zis și pe scenă, că încerc și să-mi iubesc soția. Tu îți dai seama că noi suntem nu o să funcționeze neapărat. Tu îți dai seama că noi suntem opus de dezvoltare. Am mai vorbit despre de asta. Noi suntem la stand-up, suntem opus. Ai putea spune că ești ca un speaker demotivațional. Văd asta făcută pe YouTube și Facebook. Da. Hashtag speaker. Dar fără bani. Sincer, am boală pe amândouă. Revenind. Vezi că s-ar putea să nu mai fie exclus, Costele. Te cam da, eu vreau, te eu cam inclus. Vreau să... Nu mi se pare să fiu scos așa din comunitate. Eu fac lucruri mai mult, mai degrabă utile. Eu pe telefon am o aplicație de meditație pe care o folosesc zilnic, ascult audiobook-uri pe Audible, ascult podcast-uri. Asta e ce fac mai mult sau caut chestii care îmi sunt folositoare la studio. Trebuie să cumpăr un echipament, cum se face EQ pe nu știu ce, cum să faci chestii de genul ăsta. Adică mai mult fac chestii folositoare și totuși faptul că tot timpul iau telefonul, ca asta, așa mi-am antrenat creierul, să iau telefonul să fac ceva pe el. Orice vreau, dacă stau cu tine de vorbă și nu știu cum se numește ceva, o să scot telefonul și o să caut. Ceea ce lasă conversația cu tine, hai să căutăm și hai să ne uităm pe telefon și ieșim din chestia asta. Deci, bine, ok, nu o văd. Nu e că n-ar fi mai bine decât să stai pe Facebook să cauți ceva, nu văd, dar nu e bine. O problemă, sincer. Este, mă gândesc acum seama, dacă ai avea, așa, să zicem că ai avea
o bibliotecă în casă și vorbești cu cineva. Cum ar fi? Stai să zic. Și zici la un moment dat, da mă, era un citat foarte mișto dintr-o carte. Ce citat, mă? Stai mă că vii imediat. Și trebuia să se ducă la biblioteca respectivă, să ia cartea, să caute prin cartea respectivă și să găsească. De-aia se inventase răsclavii, mă. Păi și tocmai să apăsai pe un sclav, să apese pe un deci măcar deci tu ce vrei este să te dezvolți personal atât de tare încât să apeși pe un băiat care se ridice telefonul, da. Deci să nu mai ridici tu telefonul. Da. Să ai un sclav, pac, și la imediat. Știi cum telefon. E Jamie la Rogan? Da, da. Efectiv, eu când vorbesc cu Costel, dar nu într-un podcast, vorbesc cu el pe stadiu, să am un băiat și în momentul în care nu știm cum se cheamă cartea aia, Jamie, cum se cheamă cartea aia? Super, Caterinca. Dar noi să continuăm conversația și la un moment dat să vină... Inteligența artificială de asta cred că să gândesc ăștia. Da, asta fii atent, o să fie. Stai atent. Deci ideea... Lasă-mă să termin, da, mamă, să-mi bat. Mai pot să termin. M-ai chemat, mi-am luat cafea. Frate, deci să fie un chip implantat în creier, conectat de creierul tău și îți descifrează toate gândurile și la un moment dat când ieși pe stradă și zici, mamă, cum îi zice mă la melodia aia, nu știu ce, și în capul tău deja acel chip îți citește mintea, se aduce pac frumos și îți bagă melodia și este, asta e mă, mersi frumos. Da, păi îți bagă și melodia? Îți sau... bagă și melodia. Păi de ce nu, frate, de ce să nu bagă și melodia? Poate cum ar fi abonament la Apple. Da, să poate că nu ți-ai făcut abonamentul și cu multimedia, dar e numai text. Deci asta o să fie. Dar să știi că acolo se duce, de că acolo se duce, nu are unde să se ducă în altă parte. Adică nu mi-e clar ce o să se întâmple sau când o să se întâmple, dar în maxim 50 de ani. A început să se întâmple și asta e viitorul. Asta zic că ăla-i direcția. Alexa. A început să se întâmple cu Alexa și cu HomePods. Să ai gen mai tot timpul, la american funcționează Amazon Alexa foarte bine. Îți răspunde la orice, foarte șmecher. Și tu ai module din alea prin casă pe peste tot. În momentul în care ești în casă și vrei să afli ceva, efectiv zici Alexa, da, give me a recipe for... Da. Eu trebuie să fiu gică contra la faza asta, pentru că în mare parte cred că așa funcționează creierul nostru de români. Așa. Noi ca români suntem... Nu răspundem unui frate, alt român. Noi ca români suntem diferiți ca ceilalți oameni. Avem altă mentalitate. Speciali, speciali. Eu cred că în momentul în care vorbești despre America, nefiind acolo și încerci să generalizezi la modul că americanii fac cumva asta, mi se pare destul de aiurea, este exact cum fac americanii când vorbesc despre România, că suntem vampiri. Adică n-au nicio idee ce mentalități avem. Mă rog, glumă. A. Ce vreau să zic la toată, care era concluzia la toată faza asta, e că în mare parte noi ne facem o imagine despre americani, care America în primul rând că e mare și la câți oameni... Da, că te-ai luat aiurea, el vorbește despre o tehnologie care există, da, da, și mai dezvoltată. Da, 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 dar ideea este, apropo de... și stabilești un pic cum e societatea americană, că deja se izolează, că au nu are legătură, aparatul am Alexa... Am dat exemplu de americani, nu, pentru că probabil și în Suedia e la fel de dezvoltat pe Amazon Alexa sau un ceva. Am dat exemplul american, că în primul rând noi cunoaștem culturile din UK doar de și din americani. E vorba doar de tehnologie. Ideea, știu, înțeleg tehnologia, doar că nu mi se pare că... Cum să explic eu? Nu mi se pare că este folosită de toată lumea. Da, poate e o tehnologie nu, care... E foarte nu e, la noi încă nu e implementată la, bine la în România, de-aia nu folosim. Eu noi folosesc Siri pentru orice. Eu țin ăsta în mașină pe aici și eu folosesc Siri să sun, să orice. Paul, și acum cu ăsta, Sos. De ce? Sos are da. Alexa și-a luat Alexa. Dar și? Nu funcționează. Păi și noi avem Alexa, e pe aici pe undeva. Da, nu funcționează, nu e, dacă l-ai în România, nu știu, nu sunt blocate niște chestii, nu-ți da, nu cântă, ai acces, nu-ți da, zice, nu-ți, am face, înțeles, zice okay, numai bine. Cum e vremea, nu e cât e ceasul și... serverele lor. Da, nu e, deci din România nu e conectată la aia, dar dacă ar fi conectat, ar funcționa și la noi, bine mersi. Dar la noi, deci asta îl ridici la gură și zici, fără Siri, fără nimic, efectiv, stand-up comedy, îți caută atât. Și ți-a dat o oră, trebuie să încep show-ul, pula mea, dar ideea am înțeles, e că bine, vorbeam despre faptul că ce ai zis tu, că creierul se întâmplă, dă, deja se întâmplă, nu e înăuntru, dar se întâmplă. Știi de ce? Mi se pare că eu iau exemplu ăstora din stand-up, că tot că caut chestii noi în stand-up și treburi și pe mă uit la Tim Coco și la Conan O'Brien. Și nu vorbește nimeni despre Alexa, nu sunt glume despre treaba cum asta. Cum să nu? Sunt 1000.
Pe bune? Cred că sunt, în primul rând, nu știu dacă foarte multe, dar... Am văzut foarte multe sunt... și meme și astea. Da, cum da meme, foarte da, foarte da. Răspânditor. Ok, e, dar e lansat de ani de zi. Mă vorbești chiar așa, pentru că, practic, faci și reclamă. Adică, de-aia nu vezi pe peste tot, că nu poți să zici, hey, Amazon, Alexa, dar glume cu Alexa sunt. Dar au fost, da, și au fost foarte multe, adică s-au întâmplat, se vorbește foarte mult în state despre Alexa, că mai și, adică una, s-a tot discutat dacă ascultă sau nu tot timpul, ca să provoke. Și asta, pentru că Alexa a fost breakthrough și, în tehnologia asta. Dar știi faza aia mega, mega horror cu Alexa care începe să râdă? Da, nu mai știu la ce, o știu, dar zim, că nu mai știu. Era un bug ceva, un nu știu ce era, era un, avea o problemă. La început Alexa? A fost, da, ții minte. Și, da, eu am citit acum un an sau ceva, nu atât de mult. Nu e nici Alexa de foarte mult. Mă rog. Ăștia își pun și multe pe casă, nu numai unul, ca să aibă în fiecare cameră, știu ce. Și râdeau, mă. Începeau, noaptea începeau să râdă. Dar oarecum creepy, adică nu râzi la sănătoasă. Mamă, e creepy. E creepy oricum să stai acolo. Să stai noaptea ca să începi să auzi un... Da, sau era un copil sau nu știu. Era un râs creepy și în orice caz. Orice, stai noaptea acasă. Mi se pare creepy cu pisicile alea, cu pisicile mele care noaptea o iau razna, frate. Sunt... Se duc, mai vânează gândaci sau ceva și este de nicăieri să aude o masă căzând că s-au aruncat după un fluture sau ceva prin casă ce mai am. Dar ce la tine, mă, gândaci, fluturi, ce cu faună. Irina de la ultimul, Liudmila de la ultimul cu tremur. Ah, ieri ai reușit, ieri tot podcastul ai zis Liudmila din primul. Pana mea, asta este. De la ultimul cu tremur a prins un pic de frică, de cutremure. De iar eu când dorm, sunt o brută. Eu dacă mă întorc de pe o parte pe alta, zici că supăra pe pat. Zici că să-mi bat picioare, vreau să-l bat. Deci când mă întorc de pe o parte la alta, zici ždrang. Și când mă trântesc, mereu se face. E cu tremur. Hai, și mă, avem cred. Așa, da, deci de multe ori s-a întâmplat chestia asta. De stăm câteva secunde așa, fără să zicem nimic, așteptând. Nu e. Dar tu ți-ai luat salta de aia cu memory foam, că aia mai izolează... Nu, dar sunt alea cu arcuri multe și cu zone de confort. De practic, dacă păi se mișcă unul, nu te miști de... Păi, de la memory foam e chestia. Izolarea aia între oamenii care dorm în pat e de la memory foam mai degrabă. Bine, și de la zonele de amortizare. Mm-hmm. Dar să știi că există saltele care chiar asta fac. Nu se mai simte dintr-o parte a patru. Poate el dă și cu pumnul în pereți. E bine, acum cu ei de gâși faci... Dai un cap în gură. Dispar din viața mea! Aia nu okay. Mai place aia... poziția asta. Aia nu rezolvă memory foam. Am încercat să mergem la Top Shop să rezolvăm problemele astea. Da. Dar serios, știi ce ar rezolva memory foam? Ar ține minte cu cheamă Ludmila, nu Irina. Dacă și-ar sta niște memory foam în creier. Alexa, what's my wife name? Bă, faza e că ți-am zis asta cu chipul în cap e... Sincer, aia e cea mai clară direcție spre care se duce. Adică nu e deocamdată, în afară de cazul în care se întâmplă ceva, cum să spun, revoluționar diferit de gen să nici nu ne închipuim acum că se poate, cam aia e direcția în care se implantează. Da, e. Da. Dar ai văzut că sunt oameni care de-au început să-și bage chipuri în ei, în mâini, în astea? Da. Ai văzut? Da. Da. Păi, dar nu fac nimic momentan, efectiv, acces, adică în loc de o cartelă... Da, în loc să ai cartelă, dai cu... Da. Da. Și probabil poți să-ți pui un card la un moment dat. Dar... Bă, îmi place atât de mult. De-abia aștept să nu mai trebuiască să mai am portofel, chei și nimic. Să am efectiv ori telefonul, ori doar un ceas ăsta smart. Pentru că am plătit numai cu ceasul și e foarte șmecher să n-am portofelul la mine. Vreau să-mi iau, când dacă avea o dată apartamentul meu sau casa mea, să-mi iau un cuietoare din aia să se deschide cu ceas sau cu amprentă sau cu ceva. Aș vrea să nu mai... car chestii. Eu efectiv mi-aș pune chipul fix aici. Așa, 6, 6, 6. Și să dai cu capul de... De fiecare dată să zice, cât costă? 365. Și aici cât costă? 275. Și aici trebuie să deschizi și ușa. Nu mai puțin. Și să am aici o bunătaie. Ai fost la cumpărături? Da, ai fost la cumpărături. Da. Bă, lasă-mă că nu mai pot că nu mi-a mers să deschid ușa în fâna mea și am o rană acum. Am venit bea și am greșit ușa. Da. Și am încercat să te scui de vreo 20 de ori. Și a ieșit unul și mi-a dat și un pumn în față. Cred că mi-a stricat cheia. De... Bă, mi-a recidivat vine... ăsta, mă, după ce m-am operat. Te-a operat un român? Da. Normal. Și am plătit. Românii niciodată nu am vor plătit, opera alți români. Am plătit. Ce catering.
Mi se pare foarte drăguț așa când nu mai funcționează asta, că ești prea beat și este, nu mai merge. Da. Efectiv așa și trebuie să trezești pe nevastă ta să vină până la ușă și somnul ăla să te așa cu cap. Dar te-am rugat frumos să nu mai faci dintre astea, frate, să te îmbețe și gata, scuze-mă, hai de simt. Nu, am văzut, am căutat încuietori, sunt cu amprentă. Adică au și aplicație pe telefon, dar poți cu amprenta ta și aia e cel mai simplu. Aia o ai tot timpul la tine. Nu trebuie și să dacă nimic. Vrei să-i lași, de exemplu, dacă vine fata care trebuie să aibă grijă de pisică cât sunt plecat, tai degetul și las sau cum fac? Fac? Nu, deci, poți să-i faci pui scan. Are și card, îți dă card magnetic pe care poți să-l ții sau să-l dai cuiva și poți să-ți pui și aplicație pe telefon prin NFC, se dau acces telefonul lui, adică userul. Bravo, mă, lui. Asta ție. Faci ca român. Bă, nu mai puși împotriva acestei. Eu sunt foarte invidios pe toată industria ești asta. Ești invidios, frate, pe progres. Aș vrea să bârfesc toți producătorii de încuietori de astea și putea să. Ești invidios pe progres. Pe succes în general, pentru că am auzit că au succes și aș vrea să-i invidiez și să-i bârfesc. Mi se pare atât de tare, frate, să orice de ăsta nou sunt atât de impresionat de că aș putea să am bani să-i spar pe toate căcaturile, efectiv, să-mi iau Tesla, că e... N-ai cum să nu ții Tesla, mă, este un smartphone cu roți. Este, da. Ai luat toate lucrurile astea inovative să le... Dar și dacă îți fură încărcătorul de la Tesla. Cum îți fură încărcătorul? Păi, dar România așa fac fură încărcătoare. Stai, mă, nu fură fără de la... Nu știu, mă, că fură curent, România fură curent. O parchezi și o găsești fără curent. Foarte e unul care că... cu două găleți în spate are becurile aprinse. Și ochii umflați, da, că l-a și tras curentul în pula mea și este... L-a tras curentul când îl scotea din Tesla. Băga mea și ficioa, ce fost? Și mă, doar și ale că am furat curent. Și tras curent. Și cu dăla cu... Aoleu. Și cu un ștecher în curent. Am mers într-o seară, am chemat un Uber și mi-a dat de la Uber Select la no price added căcat. Bă, stai puțin, ce s-a întâmplat cu faza asta? Că eu trăiesc în epoca în care Uber-ul a fost interzis. N-a fost mai nu, interzis. Nu, în primul rând am mers și acum s-a reglementat, e tot ok. Ah, deci era doar o chestie de să voteze taximetriștii cu PSD. Da. Ah, ce frumos. Da. Și după mișto manevră. Bravo după PSD votat, la da, da. Au avut niște chestii deștept. Și după aia, având în vedere că au venit și rușii de la Yango și au zis, vă rog, problemă dacă se poate să putem. Deci, da. Vă rog, eu vă rog. Da, ruși? Yango? Da. Da, pe tot noi, tu chiar rușii au venit și au zis 5 lei. Că ce nu vă place, nu le place taximetriștilor, că ieftin 5 lei cu aia. Și gratis îi ducem. Sincer, bă, dacă e ceva, să-mi doresc ceva, frate, mi se pare că e curajul rușilor. Mi-l doresc, frate, mi se pare că rușii dau dovadă de niște curaj, mai ales sunt niște demenți de se urcă pe clădiri dintre alea imense, se filmează cum efectiv sunt pe margine așa și mai sar după aia un pic și se prind așa cu mână la modul, era cât pe aceea să mor, dar nu. Da, da. Incredibil. Așa. Și numai în Rusia am văzut chestii dintre aia. Am văzut la un moment dat, unul s-a dat de pe un bloc cu foarte multe etaje cu o funie așa. S-a dat cu o pune pe celălalt, pe celălalt bloc, da. Eu știi ce cred? Eu cred că atât de mult beau rușii, de atât de mult timp beau atât de mult, că știi cum e faza aia cu Dumnezeu bețiv, că știi că... Da. Ei, eu cred că rușii au chestia by default și dacă nu bei tot ai un de la care are grijă de tine, că de atât de mult, adică când ești beat, parcă mai scapi să... îți rup gâtul, să te calci mașina, nu știu ce, știi? Și la ei a intrat în ADN. Sau ei au îngeri de la de bețiv tot timpul. Cred că de când sunt copii. Eu credeam că e de la faptul că au fost foarte mulți acrobați rușii și cumva e în gena lor. Că eu am văzut la un moment dat niște imagini pe YouTube, clipuri cum se creșteau copiii prin Rusia de... copii de acrobați. Mm. Bă, mâncați aș gura ta, deci să fii copil de acrobat, nu mai ai nevoie de parc, de distracție. Deci erați doi și te aruncau dintr-o parte în alta, că făceau... Asta cred că e invers, pentru că n-aveau parcuri de distracție, au inventat asta. Și așa s-a inventat. Sau asta, frate. Bă, deci vreau să zic că era clipul ăla, deci cum îi aruncau și... Plus faza aia că se puneau toți unul în cărca celuilalt și făceau o piramidă de oameni.
era o chestie de te plictisești, adică oamenii când sunt mulți și n-au ce face, da, mai fac prostii dintre astea. Da. Asta nu știu cum le-a venit la un moment dat ideea. Bă, ce facem că suntem mulți? Bă, suntem mulți, avem timp. Hai să ne urcăm unul pe altul. Care vrea să stea jos? Care are rău de înălțim, stă jos? Care nu are rău de înălțim, stă sus. Auzi? A fost unul care a coordonat toată treaba, da, asta. Dar să-mi țin că eu zic că la treaba cu piramida au ajuns după niște probleme pe care au avut. La început nu cred că s-au gândit la piramidă. La început au mers exact cum ai zis tu. Bă, care rău de înălțime să stea jos, restul hai sus. Două zile mai târziu, trei oameni în gips au fost, bă, fii atent, aia mai mici sus, aia mai mari jos. Da, da, da. S-a putea prima piramidă pe care a făcut-o să fie invers. Da, ia venit, bă, dar sunt niște chestii pe care le fac unii oameni și așa e puterea obișnuiței atât de puternică. E, da, îi spune așa. Da, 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 atât de puterea obișnuiței. E atât de... Da, poți să am sinonim cu puter. Puternic. Ideea e că faza asta cu fugării de tauri este una dintre cele mai stupide tradiții. Aia de la Pamplona cu da, fugi de... Da. Da, pentru că mare parte... Înțeleg adrenalina, să fugi... Păi da, pe de altă unde parte... Fi plecat? Da, păi, asta zic, de unde... E... Păi asta vreau să zic, eu cred că e cel mai vechi sport, cred că e cea mai veche activitate umană. Să fugi, fugi de ceva, da. Păi da, că fugeau de mamuți și după aia n-au mai fost mamuți și după aia fugeau. Băi, eu cred că taurul e mai rapid decât mamutul. Mă arunc acum, nu vreau să-mi o furiar cu China și cu morcovii. Poate după aia vine tabelul la mamutul, e cel mai rapid animal că-i stat. Dar să știi că da. Se pișea pe Velociraptor. Salut, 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 Gabriel. Hai, intră. Salut. Ce, vai vii din Germania de la un spectacol? Da? Ai făcut? Așa e, că românii nu plătesc niciodată pe ce să mai mănâncă prin Germania la români? Căcat, căcat să mănâncă noi, numai de cur și de căcat să mănâncă. Bă, ce m-ai nervat. M-ai făcut și să vorbesc curat acum. Când am fost prima oară în... Da? Da. Ce m-ai nervat când am fost prima oară în Anglia, când, cu show-uri, și ne-au dus ăștia la un restaurant românesc. Eu eram prima oară în Anglia, vreau și eu să văd, și m-au dus la nu știu ce restaurant din ăsta, ne-au primit direct cu ouă, tati, și cu platoașe, și cu bă, da, exact. Foarte bună mâncare, da. Bă, este atât de oribilă chestia asta. Și am plecat în mall, am plecat singur de acolo și m-am dus în mall să mănânc în mall. S-a trezit prima oară într-o țară străină și să-ți fac un platou țărănesc. O zacuscă, o slană, o și am mâncat exact platou și ciorbe. Asta am mâncat. Să te și asigure că sunt produse exact din România. Domne, eu le aduc din România. Domne, deci exact ca în țară. La mine, în 2003, dacă închizi ochii, nici nu crezi că ești plecat deci de țară. Deci eu și ce fac? Eu în fiecare marți aduc transport de cărnați de la magazinul Angst. A, ăla din fața blocului de unde am plecat eu? Ăla din fața blocului de unde am plecat. De acolo iau cărnați cabanoși și cu muși țigănezi dintre ăsta alb care n-are nicio legătură cu carnea de porc. Bă, de ce? De ăla lucios așa, muși pe de-l găsești pe la alimentarele alea de prosecco săracilor. Așa? Bă, este oribil. Muși țigănezi săracilor! Muși țigănezi dintre aia de... Mi se pare că îl dai pe... M-am dus și am mâncat la un restaurant fancy și mi s-a părut foarte amuzant că oamenii au luat... au învățat chestia asta cu să zică de unde sunt lucrurile luate, nu ce. Numai că dacă nu ești turist sau dacă ești din București, de ciudat. Cum știi ce a zis? Ai zis că uite că e astea, că legume de la ferma nu știu care și nu ce și șalău ales de șeful bucătar din piața Obor. Și am avut un flash cu hala de pește la Obor, că e nașpa rău să-mi bag pula și nu se găsește mare lucru acolo. Deci găsești un șalău, o doradă, un somon, în rest niște chestii congelate și miroase nașpa. Dar i-am învățat chestia asta, știi, cu șeful care face piața și care el selectează din piață. Dar dacă zici unui bucureștean Obor, serios, Obor? Da. Serios? Și îți dau 20 de euro pe pește din Obor? Stai să zic o fază. De 20 de euro îmi cumpăram pește de mâncam toată familia 3 zile din Obor. Cum e că selectat de șeful din Obor? E una dintre cele mai de căcat piețe asta de pește. Aia de pește de la Obor chiar e nașpa, frate. Frate, eu am fost în Zanzibar și în Zanzibar am fost în Stone Town. Mamă, nici nu compar cu cei pe afară. În Stone Town, deci Africa, Stone Town, orășelul, cum ar veni, central de pe insula Zanzibar, unde aeroportul arată ca o autogară din Bacău, pană. Și a zis ăștia să laudă. Trebuie neapărat să mergeți la piața de pește. A, da? Bă, deci mâncați aș gurea. Era împărăția muștelor acolo. Deci când vedeai dita mai
tonul feliat așa și toate muștele alea care, sincer să fiu, eu nu înțeleg de ce nu sunt căutate muștele alea, că sunt aur pur, muștele alea aurii așa. A, deci, da, da, da. Eu cred că sunt alea de aur, jur, deci eu nu înțeleg de ce nu le iei un pic la să testa un pic, frate, că sunt plin. Mă amuzez, mă gândesc că erau muște care stăteau, râgâiau așa, sătule, se țineau de bord. Nu mai pot, nu mai pot. Mă, stăteau, frate, pe... Cât pește să mâni, bă, frate, cât pește. Și atunci ăla a fost când mi-a arătat omul, că am fost cu un ghid acolo, mi-a arătat piața de pește, de atunci n-am mai mâncat pește în Zanzibar. A fost, nu știu ce ai vrut tu să... Da, mă, dar erau măcar, bănuiesc că erau pești mai diversi, așa, erau colorați. Da, deci era tonul mâncați aș gura ta, tonul este imens. Da. Știi cum arată tonul? Da, eu niciodată nu l-am văzut decât mare, în conservă și în borcan. Nu știu, are sute de kg. E imens tonul, tonu, frate. Da. Tonul? Da. Dar asta zic că, nu știu, ce am văzut și pun pe lângă România pe aici, că te duci niște, în Viena, de exemplu, am văzut niște bucăți de pește într-o piață acolo, în mijlocul orașului. Eu vreau piața asta mai spălată, mai turistică așa. Bă, dar arătau foarte frumos. Da, peștea, asta colorați, asta nu știu. Iar la obor, frate, e absolut tot peștele de un gri oarecare așa și gheață multă, miroase și și da, că mi-a stricat filmul ăla cu pește ales de șef din piața Obor. Oborăsc acum. Oborăsc acum. Da, mă, bă, hai să ne urcăm pe show, pentru că sunt, avem în club niște români care n-au plătit niciodată un alt român. Bă, da. Și ne ducem să înjurăm și să distrugem. Băi, hai bă să distrugem neamul. Ai ceva de făcut? N-am altceva. Hai. Eu abia aștept să fac asta, ți-am zis. Mai ales că știu că nu merită. Bă, România nu, asta. Nu trebuie băgați în seamă ăștia. Oameni răi, invidioși care bărfeți. Eu am luat numărul lui Soros. Am făcut rost de numărul lui Soros. Vine în România, că a fost și el prins că se masturba în față. A fost prins și acum l-au chemat că e mai ieftin și vine în România. Am făcut rost de numărul lui, chiar sunt curios să văd, vreau să fac, să distrug țărișoara asta. Cu bârfă și cu... Cu invidie, frate, bârfă și invidie, asta e. Păi asta e și simplu, asta e faza. E foarte și plăcut și asta. Știi care e faza? Știi ce trebuie să faci pentru bârfă și invidie? Să nu faci nimic, trebuie să nu faci nimic și doar să facă ceilalți pentru tine. Asta e faza frumoasă la bârfă și la invidie. Este că pui sclavii să facă lucruri ca tu după aia să-ți vină ușor să bârfești și să invidiezi. Bă, mâncați-aș gura ta. Este genială. Este extraordinar planul tău. Da.